seară andamusea să nu grebena, tu platei, 4.000 de oameni și dea împadi, nica ahânța văhi, împroșță de învârliga și aței dit pareile ți vine rătas joacă și scântă. Cum Liga Armâilor dit gărții are aproape n-audzăți de suțate membre, nu pot zină scântă și-ți joacă tuti cafian și vără 4 zăți mași în cafian cu aradă. Vizuman lo estu pareile multo alevdate din Sear, di Samarina, di Vlaho Clisura, di Aminciu, di Amer, di Turia, di Preveza, di Veria. Δραστηριοποιείται σε πολλούς τομείς. Ένας τομέας είναι και αυτός των παραδοσιακών χωρών και της λαογραφίας, με στόχο τη συνέχεια της παράδοσης του τόπου μας. Ο Αρχιπολιτιστικός Σύλλογος Λερνών Ιμήνδος ιδρύθηκε το 1992. Εδώ και 12 χρόνια ο Σύλλογος συμμετέχει σε εκδηλώσεις τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό. Ο Σύλλογος μετράμε
de care giocare pareile șațea din sear convizut ca de zămani, nacățăm și noi în cor, capul era deschis de ministrul Foliția Stermân, de-apoi era Costa Adam, prezidentul de la Ligă, și noi alanță de delegația de România. Por si